adevărul. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor bolți ia pasul și-l îndreaptă, lângă fereastră, unde în colți luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința-i gata, el iar privind de săptămâni îi cade dragă fata. Cum ea pe coate-și răzima, visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se umple. Și cât de viu s-aprinde el în orși care sară, spre umbra negrului castel, când ea o să-i apară. Și pas cu pas, pe urma ei, alunecă-n odaie, țesând cu recile-i scântei o mreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept, copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geana dulce. Și din oglindă luminiș, pe trupul se revarsă, pe ochii mari, bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis de suflet să se prindă. Iar ea vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină: O, dulce al nopții mele domn, de ce nu vii tu? Vină, cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând, și viața-mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător, se cufunda în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește, și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag, pe marginea ferestei, și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod, cu păr de aur moale, un vânăt giulgi se încheie nod pe umerele goale, iar umbra feței străvezii e albă ca de ceară. Un mort frumos cu ochii vii ce scânteie în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă mea e marea. Ca în cămara ta să vin, să te privesc de-aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O, vin, odorul meu nespus, și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo-n palate de mărgean te-oi duce veacuri multe, și toată lumea în ocean de tine o să asculte. O, ești frumos, cu numai-n vis un înger se arată, dar pe calea ce-ai deschis noi merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort, și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei, și iarăși noaptea vine, luceafărul deasupra ei cu razele-i senine. Ea trebuie de el în somn aminte să-și aducă, și dor de-al valurilor domn de inimă apucă. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând, și viața-mi luminează. Cum el din cer o auzi, se stinse de durere, iar cerul începe a se roti în locul unde piere. În aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă, și din acaosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițele-i de păr coroana-i arde pare, venea plutind în adevăr scăldat în foc de soare. Din negru giulgi se desfășor marmoreele brațe, el vine trist și gânditor și palid e la față. Dar ochii mari și minunați lucesc adânc chimeric, ca două patimi fără saț și pline de întuneric.
din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum. Și soarele e tatăl meu, iar noaptea mi este muma. O, vin, odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O, vin, în părul tău bălai, sanin cu nun de stele, pe-a mele ceruri să răsai, mai mândră decât ele. O, ești frumos, cum numai în vis un demon se arată, dar pe calea ce-ai deschis, nu-i merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor, a pieptului meu coarde, și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au nu înțelegi tu oare, cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe. Deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor ca mine.